Și așa, da. Și avem 77% baterie, 427 de kilometri și am făcut un nou trip, București, dăm restart și am plecat. Am avut un episod intitulat Tesla la drum lung, așa nu, care începea cam așa. Că mă voi lăsa de Tesla. Și de fapt era totul scos din context, fiindcă contextul era așa. Dar cred că mă voi lăsa de Tesla Supercharger Buzău, datorită faptului că nu pierzi foarte mult timp cu încărcatul, dar pierzi foarte mult timp pentru a ajunge la stație, adică să... Salutare, bun găsit la drum! Am avut episodul ăla în care am pus totul pe o perspectivă de necunoscător, să spun, ți-ai luat Tesla, știi că ai Tesla Supercharger la dispoziție. Astăzi voi proceda altfel din prisma unui cunoscător, fiindcă din câte am văzut și din câte am mai vorbit deținători de EV mai experimentați, am înțeles că L-Drive ar fi una dintre cele mai bune soluții, fiindcă este cea mai mare rețea de superchargere din țară, sau de stații, nu neapărat superchargere. Așa că am ales să mergem direct până la Focșani. Deci acum, în momentul de față, avem 77% baterie și îmi spune că ajung la Focșani cu 40% baterie. Voi merge ca de obicei cu traficul, nu va fi nimic spectaculos, nu voi merge mai tare sau mai încet. Portbagajul este plin, mașina este plină, suntem cu toții, mergem să petrecem Revelion în București cu niște prieteni. Și în 3 km îi dau și odometrul peste cap, mașina va face 20.000 de kilometri, deci începând de 15 august până cât suntem astăzi, 30 decembrie, am făcut 20.000 cu ea. Și sunt 20.000 de kilometri făcuți cu plăcere, totul a fost în mare parte aici în județ, în jurul Iașiului și câteva drumuri lungi. Spoiler alert, sunt foarte mulțumit de mașină, dar concluziile le vom trage la urmă. Avem un grad Celsius afară, deci tot condiții de iarnă sunt. Este foarte frig, bate și vântul un pic. Și în momentul ăsta s-a dat și kilometrajul peste cap, am făcut 20.000 de kilometri. Și am făcut aproape 150 de kilometri, mai avem 49% baterie și spune că facem 270 pe nominal, iar graficul, după cum am condus eu, fix 270. Deci am mers ca la carte. Cum spune mașina, consum, așa am mers. O să oprim în Focșani la mall, că trebuie să mâncăm. Și m-am documentat, este acolo stație de la L-Drive de putere. Și am să o las fix cât stăm, nu stau după ea mai mult, ca să am timp de încărcare 0. Și am ajuns la mall, la Focșani, acum să caut stații, de când am pus să navighez la stație, fiindcă nu am vrut să facă precondiționare. Uite de aici în față. Sper că sunt locuri de încărcare. Ok, am cuplat, dau start charging. Ok, am pus-o la încărcat, suntem la 40%, mergem să mâncăm ceva aici în mall și revenim. Am pus 100% în cazul în care durează prea mult, dar nu cred. Cât mâncăm și ne întoarcem la mașină, nu stau deloc după ea. Nu am venit cu bateria încălzită, de asta încarcă la 75 kW. Ok, și am scos mașina de la încărcat, a stat mult mai mult decât trebuia, fiindcă a durat până am comandat noi tradițional la KFC, fiindcă ne-am săturat de pomana porcului. Nu îmi place KFC-ul. În fine, avem baterie mult mai mult decât trebuie, 79%. Și o să mergem direct în București. Trebuie să ajungem la Teodor Palade, la Altex. Am dat mai o comandă acolo. Și inițial mașina spunea că să mai oprim și la Buzău la Supercharger. Nu cred că voi mai opri prea curând pe acolo. Mult mai ok mi se pare așa, într-adevăr. Nu știu cât a durat aici, 35 de minute. Dar nu asta deloc după mașină. Adică mă gândeam la un moment dat să scot de la încărcat, dar cât să aduce, să aduce. Și am încărcat bine, am venit cu bateria neprecondiționată. Cred că am procedat mult mai bine, așa că dacă era bateria fierbinte și încărca cu viteză mare, trebuia să mă duc să o scot, așa am încărcat lent. Ce nu-mi place, bine, nu e vina lui L-Drive. La fel ca la Tesla Supercharger, foarte mișto, că sunt 6 dintre astea, adică ai 6 porturi, parcă am văzut. Foarte multe mașini cu numere negre parcate acolo, cu motoare termice mă refer. Mai greu până ne civilizăm. Dar e ok că e în drum,
De aici imediat am intrat pe autostradă și da, iar pe autostradă cred că am să merg relaxat, 120-125. Nu știu cum e aici, așa cred că. Ce soarele jos. Da, și da. Ok, și cam asta este mersul, 120, nu încurc pe nimeni sau așa credeam. M-a luat un frate de peste Prut la flash-uri că el vrea să meargă cu 180 ca de autostradă. Fiecare cu apucăturile lui. Și cred că o să mai opresc la punctul ăla de servicii, că tocmai s-a deschis toaleta. A fost o mare coincidență după ce am făcut eu filmarea aia, acum că toaletele sunt închise și mizerie de peste tot duminică. Luni au dat drumul. Și o să mai oprim un pic acolo, fiindcă de acolo până în București nu mai avem nicio șansă de a opri undeva. Și în legătură cu alimentarea asta, da, am premeditat-o de acasă, fiindcă, sincer, cam așa trebuie să faci când ai mașină electrică. Puteam să mănânc acasă și nu mai opream aici, dar asta cred că se întâmpla în cazul unei mașini termice și am preferat că să oprim la Eldrive la Focșani pentru a mânca aici, am încărcat în timpul ăsta aici. Dacă sunteți genul de persoană care mergeți 600 de km fără oprire, mai aveți un pic răbdare, încă nu s-a inventat electrica aia. Astea nu sunt pentru toată lumea deocamdată. Consumul îmi pare relativ destul de ridicat, sincer, fiindcă merg constant cu 125. Acum am crescut un pic să trec de mașinile astea două și este de 19,2. Dar afară sunt 2 grade și bate vântul destul de tare și cred că de aici vine toată treaba asta. Deci cam asta este viteza mea de croazieră, 125. Unii m-au mai depășit, am mai depășit și eu. Se pare o viteză ok în deplasare. Mai avem 7 km până la intrarea în București. Am ținut-o așa constant pe 125 pe pilot, de aici se aglomerează, o să trebuiască să scad viteza. Și consumul a fost de 19, să spun, nu știu cât de mult contează. Cred că a fost un pic mai mare datorită condițiilor, că este foarte frig. Acum sunt 3 grade, văd, am avut și 1 și 2 și bate vântul destul de tare. A mers foarte bine treaba asta cu Eldrive-ul, îmi pare foarte ok. Și am ajuns și la destinație, este ora, cât e acolo, 6 și 11 și am plecat la 12, 6 ore cu 45 de minute pauze, e ok. Da, cam asta a fost drumul de dus, ne vedem de petrecere și revin la întors. Așa, am ieșit în oraș la niște cumpărături, la 1 mega acolo și am găsit o stație Eldrive și am să-l încărcat, încărcă foarte bine. 107 kW, încă trage bine, la 50% 107 kW e bine. Da, mare șmecherie cu Eldrive-ul, cred că cu Eldrive-ul rămâne. Bună dimineața și bun găsit în noul an. Pentru mine au trecut 4 zile, pentru voi câteva secunde. Merg până la un Eldrive aici în Popești. Am uitat pe hartă și pare o stație de putere. Am 36% baterie în momentul de față. Am început precondiționarea mașina și merg să-i dau spre 80. Plecăm la drum astăzi înapoi spre casă și aș vrea să opresc doar la Eldrive-ul din Focșani, să mai adaug ceva, după care să ne continuăm drumul. Și am ajuns și în locul ăsta cu stațiile Eldrive, unde se cheamă La Strada. Văd că sunt câteva mașini parcate aici. Da, cineva încarcă cu stația de putere. Și doar una, să trag la una de asta mică și o mut acolo după. Eu nu observasem că sunt 2 capete acolo. Și am pus-o acum încărcat în asta. Sunt curios cu ce viteză o să încarce acum. 82. Deci sunt astea 2 pe AC și aici astea 2 sunt pe CCS. Și încărcăm cu o viteză de 100 în momentul de față. Și asta spune că durează cam 25 de minute. Am pus eu să se încarce până la 85%. 85% mi-ajunge până la Focșani fără probleme. Și am să intru un pic până în Mega, că mai am niște lucruri de luat. Hai că destul de adormit, că abia m-am trezit, m-am spălat pe dinți și am plecat să iau mașina să până încărcată. Sesia la 75%, la 85% mai durează 35 de minute. Datorită faptului că distanța a fost scurtă, precondiționarea nu a reușit să încălzească bateria destul. Avem minus 1 grad Celsius afară și bateria cred că este destul de rece.
Am încărcat atunci seara când am venit aici, am încărcat cu viteză mare, nu mă știam pe filmări. Dar oricum toți în casă dorm, așa că asta e. Să stau aici jumătate de oră să încarc, după care mă întorc, că e la 2 minute de aici. Iau și plecăm la drum. Aici îmi spune că picul a fost de 96, datorită faptului că bateria a fost rece, picul nu a fost foarte mare. Și media a fost de 73,66, deci am avut o medie foarte bună de încărcare. Și voi mai sta încă 10 minute să fac 85. Am pus deja Focșani și îmi spune că ajung cu 27%. În schimb, Tesla în continuare nu vede autostrada toată. Bucata asta de A7 nu o vede, pe care eu voi merge. Adică cred că voi ajunge cu mai puțină baterie datorită faptului că nu vede bucata asta și crede că merg pe DN cu 100. Asta e limită de 130, aia e limită de 100, clar aici consum mai mult. Numai că am să încerc să fac eu o jonglerie, să merg tot drumul cu 120, nu am nicio grabă de ajuns acasă și oricum voi mai opri și pe la părinți un pic. Ne-am pus în mișcare, am intrat pe autostradă, avem 7 grade în momentul de față, este foarte bună temperatură și am să merg cu 120 constant. Mi-arată că ajung la ora 4 la Focșani, bine, după cum calculează ea, că nu știe autostrada, cu 39% baterie, vedem mai aproape cum o fi. La el travel din Focșani, bineînțeles. Așa frânează. Datorită faptului că am pus navigația și mașina încă nu știe segmentul ăsta de autostradă, când vede drumul ăla albastru, crede că e pe acolo și de acolo apare și Phantom Brake-ul ăsta. Înainte de Râmnicu Sărat am oprit la stația asta de servicii. Toaletele sunt deschise, sunt niște stații aici. Deci aici CS, așa de 1 și 2. Nu știu prețurile, nu am uitat. Dar pare că se poate plăti cu card. Lucru care nu e chiar așa mișto e că e foarte bine că sunt, doar că pentru Tesla nu e chiar ok că intri așa, trebuie să întorci, trebuie să pui mașina invers. Oricum nu. Dacă am oprit doar să mergem la toaletă, este ok. Toaletele sunt curate. Fi scos o șpirou un pic afară, dar sunt 2 câini acolo și e periculos. Da, mergem mai departe și oprim la Focșani, la El Drive. Mai stăteam cu niște prieteni cu o mașină cu motor termic și am plecat în același timp de la prietenii noștri din București, doar că ei au mai avut ceva treabă prin București. Sunt în urmă cu vreo 40 de minute aproape și dacă tot oprești la Focșani să încarc, am lăsat-o mai încet cu 115 să nu pierd prea mult timp acolo, mai bine mai încet pe drum. Și am oprit și aici la spațiile astea de servicii și m-am uitat la stațiile alea și vrut să stau mai mult, dar este atât de frig afară, mi-arată 4 grade în mașină, dar poate vânt foarte tare din stânga de acolo, dinspre munți și cred că vine cu ger de acolo, de pe zăpada de sus, din vârf, că se vede zăpada. Iar consumul de când am plecat de la locul ăla de servicii de la stație până acum este mare, 17 toni, în condițiile în care merg cu 115. Și asta se datorează doar frigului și vântului de afară. Nu am idee despre stațiile alea, că nu mă pricep așa bine la stații, tocmai de asta și vreau să stau mai mult să văd ce cu ele, să instalez și aplicația. Ideea este că sunt funcționale. Cel puțin așa mi-a dat impresia, adică arăta acolo să scanezi, să instalezi aplicația, deci sunt funcționale. Și asta este un lucru bun, că nu trebuie să te mai bați prea mult din drum ca să încarci pe A7, cel puțin pe segmentul ăsta, deci în dreptul lui Râmnicu Sărat. Și am ajuns în Focșani la stațiile de la El Drive, acum până încărcat. Ok, și a început încărcarea. Trage cu 100 în momentul de față. Am acolo 70%. Dar nu am nevoie de atât de mult, să pun navigație Home. Și pe mine mă interesează să ajung undeva cu 25%, să spun. Spun 25% că normal dacă ajung cu 15 tot e ok. Dar oricum durează un pic să vină prietenii mei și îmi spun el să mă întorc la Buzău. Dar nici nu recunoaște stația asta, nu și-a făcut precondiționare până aici. De asta încarcă și așa slab cu 95.
și ar dura 25 de minute ca să ajungă la 70%, ceea ce este ok, că asta este diferența dintre noi și prietenii noștri care sunt în urmă pe drum. Deci de aici până acasă mai sunt fix 200 de km, mașina spune că mai face 240, iar la ce am făcut eu spune că mai fac 207. Teoretic, în momentul de față pot să plec de aici cu 44% baterie, dar n-am să plec dacă tot suntem în urmă, am să mă duc și eu până la KFC să intru un pic la toaletă acolo, după care cred că ne pornim. Deci până în momentul filmării, stațiile astea de la Focșani le găsesc cea mai bună soluție pentru deplasare de la Iași la București. Sunt foarte aproape de autostradă și prețul este bun. 220 de kilometri de când am încărcat dimineața în București, la el drive-ul ăla de la strada, cu un consum de 16 aproape, destul de ok. Ultima parte din autostrada de unde am oprit acolo, cel puțin am observat, scăzuse temperatura la 4 grade și vântul bătea foarte tare, a crescut un pic consumul. Cred că media asta de a merge cu 120 este destul de ok, chiar am observat, m-au depășit multe mașini, dar am și depășit și eu, adică sunt unii care merg și mai încet de atât. Dacă nu este aglomerat, nu încurci cu nimic și cred că este o viteză optimă de deplasare, încă dacă mergi mult mai tare, va trebui să oprești mai des. Așa cred că este mult mai ok. Iar de la ultima oprire de acolo, consumul a fost de 15,5. Iarăși, îmi pare ok, dar și viteza a fost mai mică, că am mers cu 115. Iar până acum, plecat din Iași, București și până înapoi la Focșani, consumul este de 16,2. Cred că o să mai scadă, că de aici până acasă, adică 200 de kilometri, 200 și un pic, cât mai merg și la ei mei, nu mai am autostradă. Și am ajuns la 69, deja încarcă slab și nu încarcă slab din cauza stației, încarcă, gata, 70. Încarcă slab datorită faptului că am venit cu bateria rece, nu am făcut precondiționare. Scot, îl pun înapoi și am plecat. Ok, și asta a fost. Nu aș spune că am pierdut neapărat timp aici, încă oricum trebuie să oprim să mergem un pic la toaletă, dar cred că asta este soluția cea mai bună pentru deplasare la drumul ăsta aici, București. Și am ajuns în Vaslui, de aici până acasă mai avem o oră, 60 de kilometri și până aici totul a fost ok. Din punctul meu de vedere, dacă te organizezi bine și îți alegi niște stații din timp, merge treaba ok, adică nu devine o povară mașina electrică, cum cred unii. Bineînțeles că cred că este mult mai comod să oprești să alimentezi în 3 minute, cum spun mulți, nu, că nu se întâmplă chiar așa, nici la termic. Adică pui în balanță ce pierzi, ce câștigi. Mie unul mi se pare mult mai ok așa, adică mi-am făcut temele din timp. Episodul de data trecută l-am făcut așa, ca o simulare de... Nu știi absolut nimic, știi că ai test la Supercharger, mașina îți arată că merge acolo. Da, e ok și aia, numai că pierzi foarte mult timp să ajungi acolo sau să pleci de acolo mai departe. Încarcă repede, da, am încărcat mai repede decât la el drive, de asta datorită faptului că și-a făcut precondiționare. La el drive încă nu cunoaște stația, bine, nu cunoaște multe mașini, nici autostrada, se mișcă un pic cam greu treaba asta la Tesla pentru noi. Dar tot a fost ok, adică am stat mai mult decât era necesar la încărcare. Drept dovadă mi-arătă că ajung acasă cu 31%, 32% parcă chiar. 31%. În afară de asta, aplicația merge atât pe iOS cât și pe Android și este foarte prietenoasă. Cel mai mult îmi place că are funcție de autocharge, adică nu mai stai de fiecare dată să te autentifici, doar prima dată faci lucrul ăsta, deblochezi stația din aplicație, nu că ar fi ceva complicat, dar totul merge de la sine după ce ai făcut autentificarea. Și mi-am dat și comandă de 2 carduri de alea RFID, în ideea că dacă pe viitor voi avea mașini la test drive electrice, să le folosesc pe alea. Că iarăși este foarte simplu, nu am văzut nimic de costuri să spun acolo pentru cardurile alea, sper să vină gratis când vor ajunge ele. Da, este cu totul altceva când îți organizezi traseul așa consider că trebuie făcut și așa da,
Deci, cel puțin în momentul de față, în momentul filmării, consider că este cea mai bună variantă. Treaba asta cu el drive-ul, nu fac publicitate, de fapt, fără să-mi dau seama, fac publicitate gratis, dar scopul este unul realist de a vă împărtăși experiența mea cu stațiile el drive versus ce ne-a oferit Tesla. Nu am nimic cu ei, că sunt foarte mișto stațiile la Tesla, numai că sunt foarte puține și nu este amplasarea ideală pentru mine, din punctul meu de vedere, la traseul ăsta. Pentru domnii care locuiesc în jurul Buzăului, cred că este ceva bun. Dar pe mine nu mă avantajează. Deci, cel puțin, cum am procedat acum, ieși de pe autostradă sau nici nu intri pe autostradă, mergi la el drive la Focșani, încarci repede și în 5 minute ai urcat pe autostradă și ai văzut de drum. Mai departe. Dar în afară de stația asta de la Focșani, de la Iași până la București ai odată în Vaslui, ai în Bârlat, ai în Tecuci, mai mult ca sigur nu m-am uitat, dar nu am ce căuta acolo, că ar trebui să te abați un pic. Ai în Focșani, ai în Râmnicu Sărat, ai în Buzău, dar dacă ar fi să ies în Buzău, n-aș merge, cred că acolo. Și sunt variante. În București sunt foarte multe, în Iași sunt din ce în ce mai multe. Că n-am făcut de capul meu treaba asta, chiar am căutat pe internet să văd care ar fi cea mai bună rețea pe care să mă bazez. Adică nu-mi place să am abonament și la una și la alta. Merg pe o singură aplicație, pe un singur tip de stație și se pare că asta este cea mai bună variantă în momentul de față. Cel puțin așa am găsit eu. Dacă voi aveți alte păreri sau dacă sunteți de aceeași părere cu mine, chiar puteți să-mi lăsați în comentarii. Sau dacă ați întâmpinat probleme, că eu nu am întâmpinat probleme până acum la stațiile astea, doar faptul că erau blocate de alte mașini, dar asta este valabil la toate stațiile, nu cred că are legătură cu un brand anume. Nu este un boicot, pur și simplu așa funcționăm noi. Da, iar din punctul meu de vedere, realist vorbind, pierzi timp la încărcare, nu ai cum să nu pierzi. Doar că dacă te organizezi destul de bine, ești mai eficient, pierzi foarte puțin. Dacă e să o luăm pe partea elaltă, și cu termica pierzi timp la încărcare, da, pierzi mai puțin. Dar pentru mine, personal, ținând cont că în fiecare zi eu încarc acasă și nu pierd absolut deloc timp cu alimentatul mașinii în oraș, faptul că merg o dată de 2 ori pe lună sau o dată la 3 luni la un drum de ăsta de București, care pentru mine, repet, este cel mai lung, reglez de acolo. Adică da, ok, am pierdut jumătate de oră la încărcat. Dar în rest nu pierd absolut deloc timp cu încărcatul mașinii în restul zilelor. Și uite că am ajuns și la finalul călătoriei și la finalul episodului. Am avut o călătorie de 915 km dus întors de la Iași la București. Am plecat cu 77% baterie din câte știu și am avut 4 sesiuni de încărcare. Asta a fost experiența mea cu el drive. Am avut 2 sesiuni în ziua de plecare, pe data de 30, una la Focșani de 38 de kW și una în București când am ajuns acolo de 33. Și apoi astăzi am mai avut încă o sesiune în București de 27 de kW și încă una la Focșani de 40 de kW. Cea din urmă a fost mult mai mult decât trebuia, dar așa am procedat. Consider că totul a mers foarte bine. Cred că voi merge în continuare cu el drive la drum lung, pentru că îmi pare că au locațiile destul de bune. În momentul de față consider că este cea mai bună alegere. Da, dragilor, cam asta a fost călătoria noastră în jurul Revelionului. Vă mulțumesc dacă m-ați urmărit până la capăt. Dacă vă place, puteți sau nu puteți să dați un like, un subscribe, ori lăsați-mă să mă chinui, așa că nu este nicio problemă. Mă descurc eu. Până data viitoare, drumuri bune să aveți și un an mult mai bun. La revedere!